Salutare toată lumea, bine v-am găsit la un nou videoclip pe acest canal. Și sunt aici. După cum auziți în spate, dacă se aude, este papagalul meu, Richard, care în continuu face șip-șip. Și sunt alături de Tudor, care o să se uite la mine. Ciao. Și cum ne jucăm, da, am început o nouă serie. Vom posta și Clash Royale pentru că am început să mă joc de 4 zile. Bine, știam jocul, m-am jucat, am ajuns până la ultima arenă din joc. Dar acum o să încep să filmez mai multe Ce bă? Au primit boost. Doar eu am văzut chestia asta. Deci să vă uitați înapoi pe video și să vedeți. Dar de ce a fost mai chestia aia? Tudor, tu ai văzut? Cât de repede au venit cărțile alea. Da, venit foarte repede. Da, sărac Pancakes a murit. Adică mini P.E.K.K.A. Și o să se bage un nou brawler în 23 de zile, cred. Sau mai puțin. Și da. Da. Să-mi scrieți ce videouri mai vreți să fac, dacă să fac videouri cu animale sau nu. Și Minecraft și GTA, nu știu. Nu știu cum o să reușesc să fac, pentru că eu acum am joc de pe tabletă. Am o tabletă Samsung ultima generație din 2019, ultima. Și da, am și un grup al clasei, deci na, am 11 ani, deci se mai scrie și pe grupul al meu, al clasei. El a fost un coleg de-al meu. O să fac și cu el videouri. Tudor, tu ce părere ai de jocul ăsta? Îmi place. Dar nu l-am instalat și eu pe tabletă. Instalează-l și tu pe tableta ta. Și el are o tabletă. Poate voi filma în curând și cu el un episod de Brawl Stars. El de acasă și eu de aici. Nu, Tudor? Da. Că pe el e mai micuț. E vecinul meu. Și da, și el joacă Brawl Stars. Și copiii mai micuți știu să joace Brawl Stars. Și are 10.000 de trofee. Ce eu încă nu am. Eu am făcut 7.000 fără să fac videouri. Îmi pare foarte rău. Dar a fost așa un chef de Brawl Stars să mă joc. Și în video ăsta vom intra, după meciul ăsta și după celălalt meci, vom intra în Brawl Stars. Acum o să fie o mică pauză. Am revenit și acum o să mai dăm un battle. Next reward o să fie... Doamne, doar eu văd. Are level 6. 6. Nu cred că pot să-l înving. Eu n-am chestia aia. Golem. Nu mai știu cum se numește. Deci am pus să-mi joc Clash Royale de 3 zile. Am revenit pentru că da, l-am terminat deja odată și m-am plictisit și n-am avut ce să mă joc și m-am plictisit și de Brawl Stars. M-am gândit un pic de Clash Royale să-l încep din nou. Mi-ar prinde bine. Și am uitat multe lucruri cum se numeau și am uitat multe tactici. Mai știți când Clash Royale a fost atât de popular că aproape toată lumea l-a jucat. Da, au avut o obsesie și Clash Royale. Are acum Brawl Stars. Mini P.E.K.K.A. Deci Mini P.E.K.K.A. e extrem de bună. Cred că cine joacă o observat. Și am 2 witch acolo. 2 witch. Și gata. Da, grupul clasei, cum am spus.
Puteți intra în clanul meu, bine, nu e chiar al meu, dar puteți intra, să fiți cu mine în clan. Știu, eu nu sunt un YouTuber popular, am început doar acum. Gand sau Gang sau eu nu știu cum se numește. Green Gang, deci Green Gang, intrați și voi. Sunt 4 oameni doar și eu sunt online acum. Și este unul care are, cred că, bani. Ăsta sunt eu. Și cum ne vom juca un match? Ca să îi arătăm lui Tudor cât de bine știm să jucăm. Știu să joc, practic. Că nu știm pentru că voi nu vă jucați. Să-mi scrie cine joacă și cine vrea să intre în clan. Mai sunt locuri și putem juca friendly game. Nu! Ce-a fost chestia? E fireball, dar e prea OP contra unele unități. E prea OP chestia aia. Hai să băgăm un Giant Skeleton versus prostul ăsta versus Giant. Hai să vedem care Giant câștigă. Normal că Giant Skeleton, dar am zis și eu așa la mișto. Abia i-a dat viață la Giant Skeleton. Ciudat. Dar Giant Skeleton are extrem de multă viață. Ceea ce nu prea-mi place când... Da, l-a auzit și pe Richard. Ceea ce nu prea-mi place când bagă un Giant Skeleton adversarul. Nu știu, scrieți-mi să fac videouri cu natura. Curtea mea. Acum de vreo 2 luni am pavat-o. E frumos. Până atunci aveam beton. Doar tu ce zici despre curtea mea? Să fac videouri cu curte? Și îl puteți auzi și pe Richard. Richard, cântătorul papagal. Bine, nu este o nimfă, dar nu vreau să zic Richard. Sau Richard regele. Regele Richard să trăiască. Mie așa îmi place să zic. Să îl alint. Da, este papagalul meu. Și îl iubesc tare. Și Tudor are 2 papagali. După cum se poate știe, are 2. Acum câți are... Na. Are 2, da. Bă, ce-am pus aici? Practic, eu omor chestia, cred că baza, până Giantul... Da, nu omor, pentru că... Da. Adică omor. Și am mai câștigat un match. În curând se va termina videoul, deci vom intra pe Brawl Stars și vom juca un duo showdown. Oh, da! Revin după ce am intrat. Să se pun pauză. Mi-am dat seama că am aici un box și vreau să-l deschid în video. Nu mi-a picat nimic. Trebuia să-mi pice chestia aia, dar nu mi-a picat. Și în curând o să trec arena, deci... acum intru pe Brawl. Deci, sunt aici. Uitați, am avansat. De ce mi-a arătat prima dată Colt? Și da, ne vom juca un match. Hai să vedem. Poate! Hai! Nimic. Nici un brawler. Haideți! Ne vom juca un match. Și după aia mai vedem noi ce facem. Că nu mai vedem, se va termina videoul. Și atât. Bă, eu vreau să-l mor pe 8-bit ăsta. Dar eu pot să fiu singurul 8-bit din match. Nu pot să fie și alții. Da. Eu vreau să fiu singurul 8-bit. Sunt foarte rău. Hihihiha. Da, așa face și regele din Brawl Stars. Din Clash Royale, scuză. Hihihiha. Ahuhuhu.
face ahuhuhu când plânge, da? Hiha. Da, am spawnat. Da, TikTok. Am TikTok, deci puteți să mă urmăriți. Mă cheamă Egon Tok. Cu litere mici. Și acolo puteți să-mi vedeți fața, din păcat. Dar, cine e curios să-mi vadă fața, cred că toți mi-au văzut-o dintre abonați. Pentru că nu prea am abonați